O, da. Salut! Ăsta a fost cel mai prost intro în pui mei. Luminozitatea, luminozitatea, luminozitatea. N-am evoluat deloc. Sunt încă în 076 în pui mei. Primul. She's number 2, she's number 4. Așa. Voi vă întrebați de ce n-am evoluat? Pentru că încă sunt în epoca de piatră. The fuck is going on? Să mor eu. Ăla e un server? Ne. He's number 5, că she's number 2. Dam pam param pam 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 taram tam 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 taram tam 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 taram tam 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 taram tam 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 taram tam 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 taram tam tam. Ce dracu? Nu spune. Hei, tăriscul, hei, tăriscul, hei, tăriscul, hei, tăriscul. Taci-mi pui. Trimise un mesaj că dacă mă sună cineva în timp ce filmez. Aia este minunata mea casă. Este atât de plictisitoare încât am picat iarăși. Nu am multă viață, dar Areș nu realizează că el te sinucide. Minecraft-ul, acest joc m-a pasionat de când am aflat de el. Mai ales pe telefon, când am auzit. Dar bine, eu l-am luat free, full, de pe Foreshadows, fac un tutorial. Da, aici e frumoasă mea casă și frumoasă mea casă a doua e... uite acolo, uite acolo, uite acolo, uite acolo. Vedeți? Vedeți? She's number 1, că și she's number 2 faceau tequila. Da, channel-ul ei cred că nu se bagă în descriere. Da, puteți să scrieți direct pe YouTube tequila cu Q 1428, dacă nu mă înșel. Și că o găsiți. Asta e că filmez cu acușa cu tableta. Trebuie să fac ceva cu calitatea filmării de la aparatul meu, că se vede în purici. Next. Ai. Asta e când veni să uite, vreau să sparg asta. Bun, acum ne băgăm aici. Gata. Uite scările. Primul rând, aici. Bun, să reparăm buba. Asta. Pisici. Fac ieși. Lasă-mă ușă deschisă, doar cine să vină acasă. Că e și seară. Da, să mă trezesc după aceea a doua zi cum creeper în pui mei. Stați puțin până urc eu sus. Am să pun o pauză. Am reușit să ne culcăm. Leave bed, leave bed, leave bed. Gata.
Acum vreau să fac și o chestie. Da. Nu credeți că numai Minecraft o să mă joc. Cred că să pun o pauză și să mă fac în Chicken Invaders. Bun. Am dat sunt mai cer. Bun, hai să-mi pun. Mă, pui idioți. Sper că se vede bine. Bun, am să mă joc așa. Că trebuie să vă joc la telefon. Bun, facem treaba, să facem. Bun, am și murit. Câte vieți mai am? 5 vieți. Bun, 4, pardon. Ne dăm la cul. Ia uitați de aici. Deci avem o navă drăguță. Și jocul ăsta e foarte enervant. Dar nu-i baie. Și îmi place muzica de pe... Nu. Nu, nu. Nu. Nu, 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 nu. Urăsc nivelul ăsta. Urăsc. Cui. Yes, yes, yes. Ce gameplay să mai joc. Dar dai dracu. Ia să ne băgăm noi în meniu. Da. Bine. Minecraft. Ia să mă uit ce jocul mai am. Ce mă joc. Da, asta. Isici. Da. Știu, am înnebunit. Știu, nu trebuie să-mi ziceți. Știu că am înnebunit. Știu. Am înnebunit să joc acest joc. Da, am înnebunit. Deci, game over. Păi mei. Am înnebunit să joc acest joc. Ce nebun a jucat jocul ăsta? A zis scorul meu e 21. Scorul meu are 79. Ia. 21. Nu știu ce gameplay-ul să mă joc, chiar nu știu. Hai vedem ce gameplay. Bun, cred că e destul pe cât am filmat azi, 1 minut e destul. Bye!